Câți dintre voi s-au întrebat vreodată cum era jocul înainte de hardcore, înainte de poțiuni, arcuri, mere și chiar săbii și armură? Ei bine, Minecraftul în anul 2009 era foarte diferit. Nici măcar nu arată sau nu seamănă cu ceea ce avem astăzi. Așadar, haideți să ne întoarcem în timp și dacă cumva o să vă placă acest videoclip, ceea ce e puțin probabil, voi face un episod în care o să mă întorc în timp și o să trăiesc cum trăiau jucătorii pe acea vreme. Aceasta este prima versiune de Minecraft. Aici încă se făceau teste, suntem în anul 2009 și, după cum puteți observa, nu există nici măcar unelte. Există, de fapt, două blocuri, piatră și iarbă. Atât. Poți construi și poți sparge, nu seamănă deloc cu ceea ce avem astăzi, dar, din acest moment, lucrurile au început să evolueze. Așa că, haideți să mergem la următoarea versiune de Minecraft. Îmi cer scuze pentru bara de la Windows, nici măcar nu se poate posta, din cauza faptului că este atât de vechi încât nu se consideră un joc, această fereastră banală. Aceasta este a doua versiune în care putem observa că nu mai există nici măcar iarba, există doar piatră și atât. Hai să mergem în 2010. Am evoluat puțin, de data asta avem single player, dar hai să creăm o lume și să vedem cum arăta în urmă cu aproape 12 ani. Deci avem un salt major și a picat jocul. Măcar avem copaci. Mai sărim cu un an în viitor și de data asta sper să nu ne mai pice jocul. Hai să vedem dacă avem ceva nou și putem observa că avem soarele. În prima versiune nu aveam nici măcar soare. Și din acest moment, creatorul jocului, de la vremea respectivă Notch, a adăugat nisip, piatră, minereuri, cărbune, diamant și așa mai departe. Avem până și animale, dar încă nu aveam skin-uri. Să privim partea bună, măcar arată bine versiunea. Dacă v-a plăcut, susțineți canalul cu un subscribe și v-am spus, dacă strângem un număr considerabil de like-uri, o să încerc să fac un clip foarte interesant pe această versiune. Vom petrece o oră întreagă, încercăm să batem jocul pe această versiune și sper să vă placă. Dacă nu, probabil o să facem cu totul altceva.